ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și mă bucur să ne regăsim astăzi în a doua zi de ianuarie și de an nou 2024. Am o surpriză pentru dumneavoastră în ediția de astăzi. Vorbim cu Monica Popescu, doctor în psihologie, despre speranță. Bună, Monica! Bună ziua, mă bucur că am revenit la emisiunea ta. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația și că ai revenit. Avem un subiect foarte frumos, speranța. Foarte frumos, foarte vechi și foarte prezent în viața noastră. Despre speranță. Deja când spui speranță, zâmbești. Da. Pentru că ea e legată doar de emoții pozitive. Chiar dacă unii psihologi sau unii cercetători din lumea psihologiei și a filozofiei a catalogat-o ca nefiind un sentiment, ci fiind o rațiune de fapt, speranța este legată că e emoție, că e sentiment, că e rațiune doar de lucruri bune. Niciodată nu sperăm să se întâmple rău. Da, totdeauna sperăm să se întâmple bine. Această emoție pozitivă care ne face să credem că în viitor lucrurile se vor desfășura bine, este fundamentată pe ceva, nu vine din senin, nu e moștenită, nu e dobândită ca abilitate, dar ea se poate crește și se poate educa. Și este diferită de dorință. Este diferită de dorință, într-adevăr, este diferită de speranța aceea în van, adică umbra speranței, care ne face să sperăm fără să știm ce și fără să fim bazați pe ceea ce sperăm. Doar sperăm că o să fie bine și e diferită și de cuvintele pe care le auzim atât de des, o să fie bine sau o să fie și mai bine, care în general sunt goale de conținut. Da, adică nu este iluzorie, nu este plasată undeva într-un viitor pe care nu-l cunoaștem, ci este foarte ancorată în realitate și se bazează pe ceva anume. Se bazează pe ceva anume și ea este de fapt ca raționament al speranței, să-i spunem mecanism al speranței, este un raționament cum că lucrurile se vor desfășura bine, dar aceste lucruri care se vor desfășura bine sunt de fapt un parteneriat între scop, căi de atingere a scopului și credința în forțele în proprii că pot să-mi ating scopul. Iată cât de complexă este speranța. Este complexă într-adevăr, dar și este și necesară. Absolut. Din păcate, în epoca asta pe care noi o trăim și care înseamnă viteză, care înseamnă nerăbdare, care înseamnă lucruri să se petreacă foarte, foarte repede, copiii noștri, tinerii, nu sunt educați în a avea răbdare și a-și menține speranța, că ai speranță, dar trebuie să ți-o și menții. Și dacă zilnic, zi de zi, intervin mici probleme care depun la încercare și dincolo de străduințele tale, lucrurile nu se întâmplă așa cum ți-ai dorit, e posibil să-ți cadă încrederea și e posibil să te simți la un moment dat deznădăjduit. Adică lipsit de speranță. Lipsit de speranță. E un mare pericol cu lipsa de speranță, pentru că ea susține dezvoltarea anxietății și a depresiei totodată. Mai ales depresia este caracterizată de lipsa de speranță, de o lipsă a perspectivei viitorului. Și vorbim despre asta acum, nu doar că este început de an și e bine să avem speranță, ci și pentru că ultimii 2 ani au fost intens provocativ pe zona asta. Pe zona asta, da. Părea chiar ciudat când spuneai să avem speranță, să ne pregătim pentru un viitor bun. Părea cumva ciudat și rupt de realitate, pentru că prea erau multe lucruri rele care se întâmplau. Era ireal, era neconturat acest viitor bun, nimeni nu-ți furniza niște informații clare de care să te apuci, nu aveai cum să faci tu personal ceva ca să-ți faci acest viitor bun. Tot ce puteai să faci era să te înconjori în mica ta proximitate de câteva bucurii, pentru că nu aveai posibilitatea să-ți lărgești orizontul. Puteai să-ți dezvolți un hobby, puteai să faci o mulțime de lucruri, dar perspectiva unui viitor nesigur
te lăsa să acționa dezvolți mai mult. insidios asupra Da. psihicului tău și din ce în ce rămânea speranța ultima ca în cutia Pandorei. După ce am deschis-o și au ieșit toate relele, i-am pus repede capacul și acolo a rămas doar speranța, sechestrată undeva pe fundul ei. Dar există și vorba aceea din popor că Speranța moare ultima. Nu întâmplător, nu? Nu întâmplător, când dispare tot, ce ne mai rămâne? Nu mai rămâne speranța. Dar hai să avem o perspectivă pozitivă asupra situației și să ne dăm seama că speranța poate fi educată. Atâta timp cât ai un scop precis și nu un scop iluzoriu sau nerealistic, pe care ți-l conturezi și îl cântărești, vezi dacă ai putea să-l realizezi, chiar dacă el este mai neclar la început, chiar dacă cei din jur îți spun că nu e realizabil, dacă tu simți că se poate obține și dacă altcineva a mai făcut acest lucru, pornește la drum. Da. În etapa următoare te gândești la căile care ar putea să te ajute să-ți realizezi scopul. Îți croiești în minte câteva variante, dar lași loc și de mister. Da. Pentru că nebănuite sunt căile Domnului. Și mai mult decât atât, trebuie cumva să ne așteptăm să avem și obstacole, nu? Da. Că altfel s-ar fi întâmplat deja. Altfel era deja vu. Exact. Și noi făceam ceva ce a mai fost făcut și avea și prescripție. Algoritmul era extrem de clar. Ne trebuie perseverență, ne trebuie claritate, ne trebuie anduranță. Dacă am avut eșecuri pe parcurs, mai luăm de la capăt procesul. Să fim gata să luăm de la capăt procesul, modificând poate ceea ce n-a ieșit bine. Că ajungi la o răscruce și nu mai știi pe ce cale să o iei. Te duci într-o direcție, te întorci, o iei pe cealaltă, până când îți găsești calea. Nu rămâi blocat în neputință. Și ultima etapă și ultima ancoră, ultima perlă din bijuteria asta, speranță, este credința. Trebuie să crezi în permanență că tu poți să faci. Și chiar dacă nu ți iese cum ți-ai propus la început, ceva tot iese. Până la urmă și bucuria de a parcurge drumul acesta este o achiziție în dezvoltarea ta personală. Sigur. Iar flexibilitatea este cea care demonstrează că se poate. Încrederea în noi nu e un concept ăla iluzoriu în care mă uit în oglindă și zic, da, eu pot. Eu sunt magician. Că, da, se fac vreo magie și se poate. Nu funcționează din punctul meu de vedere niciodată, pentru că noi suntem conștienți de ceea ce putem și ceea ce nu putem să facem. Chiar dacă uneori avem tendința de a pune într-o lumină mai negativă, a ne pune pe noi într-o lumină negativă. Eu știu că pot ceva, dar nu știu dacă o să-mi iasă, pentru că mai există și factori colaterali, mai există și conjuncturi și atunci există posibilitatea să am o sumedenie de obstacole și să nu știu dacă mi iese sau nu. Și aici am nevoie de flexibilitate, privind inclusiv încrederea în forțele proprii. Adică poate nu știu dacă o să reușesc să fac ce mi-am propus, dar știu că pot să încerc, știu că pot să mă reîntorc și să mai fac o dată. Știu că până la urmă pot să-mi schimb și obiectivul la care mi-aș fi dorit prima dată să ajung. Pentru că e posibil ca în parcursul acestor etape să-mi dau seama că de fapt nu aia îmi doream, ci altceva. Sau să, tot lucrând la acest scop pe care eu aș recomanda să spargi în mici obiective, ca să-ți fie mai ușor, pentru că ai și bucuria unui câștig la fiecare obiectiv realizat. Care mă ajută să rămâi motivat. Da, rămâi motivat, îți crește stima de sine, care se crește ușor așa, cărămidă cu cărămidă. Pe baza faptelor pe baza faptelor și a dovezilor că am reușit ceva în viață. Și, așa cum ai spus, flexibilitatea asta și creativitatea de a, până la urmă și refocalizarea pozitivă, pentru că speranța
ca sentiment, ca emoție, e legată de optimism, e legată de mecanismul de coping, refocalizare pozitivă sau punerea în perspectivă, îți schimbi de fiecare dată perspectiva, dar alegi să vezi, să alegi partea bună a lucrurilor, să te focalizezi pozitiv, nu într-un mod irațional să vedem doar pozitivul, pentru că creierul nostru e structurat să vadă, să observe lucrurile negative. El e făcut să ne facă să supraviețuim și atunci observă pericolele. Da. Dar noi putem alege. Pozitivismul e o alegere. Nu e un dat. Da. Hai să vedem ce înseamnă, să le spunem și telespectatorilor noștri, ce înseamnă acest pozitivism. Pentru că, în general, când vorbești de gândirea pozitivă și de pozitivism și de optimism, toată lumea spune naivitate sau înțelege naivitate. E ca și cum se formează o setare în care eu nu gândesc decât lucruri bune, ceea ce este absurd și este total iluzoriu, pentru că n-am cum să gândesc numai în bine, dar pot să aleg binele din tot ce este acolo. Pot să aleg binele încercând să trăiesc în prezent. Așa. Pentru că din prezent se formează trecutul, iar viitorul vine în prezent. Și alegând în prezent să faci cât poți tu bine, eu nu zic să te trezești de dimineață și să te bucuri că a crescut iarba. Doar dacă ți-ai plantat de mult și ai așteptat să crească, da. Da. Dar nici să te bucuri că răsare soarele în fiecare zi, că e deja mult prea mult, dar poți să te bucuri de un răsărit de soare. Poți să te bucuri de un răsărit de soare atunci când îl simți. Îl simți Poți și să te bucuri că te-ai trezit acasă la tine, în confortul tău, în mediul tău, să te bucuri că ai posibilitatea să faci lucruri, să interacționezi cu oameni. Dar toate astea tot tu ți le creezi de-a lungul vieții. Da. Tot tu ți le aduni cărămidă cu cărămidă, tot tu îți faci bine și frumos în jur. Și până la urmă faci rai din ce ai. Asta înseamnă să fiu mulțumit cu ceea ce am, atenție, fără a mă limita. Da, adică să-ți dorești ceva puțin mai mult decât ai și decât poți. Dacă îți dorești mult mai mult decât ai și decât poți, intri deja în disonanță cognitivă și atunci cu toată dorința ta de a vedea pozitiv se duce toată speranța. Se duce toată speranța și creierul își consumă toată energia și tot aparatul psihic își consumă energia în deznădejde, că n-am reușit, nici de data asta nu mi-a ieșit. De-aia recomand scopul spart ușor în obiective. În obiective realizabile, din pas în pas, ca să ajungă... Încet, încet, muncind în fiecare zi câte puțin și iese. Și fără să treci, că pozitivismul ăsta cred că e înțeles greșit de cele mai multe ori. Și speranța e înțeleasă greșit de cele mai multe ori. Îmi pun speranța că mă fac bine. Pune speranța să ai putere să te duci la medic dacă ești bolnav și să vezi ce ai și să poți să reziști, să-ți faci un tratament. Și să poți să faci în fiecare zi puțin mai mult decât ai făcut în ziua precedentă. Că, practic, speranța este un scop către care ne îndreptăm cu încredere și cu determinare. Și perseverență. Și perseverență, pentru că absolut întotdeauna apar obstacole, apar piedici, apar și inclusiv oboseala și anumite momente în care ne demotivăm. Dar aducându-ne aminte scopul și ținta către care mergem, ne putem accesa resursele. Era și vorba aia la un moment dat, și când nu mai pot un pic. Mai pot un pic, da. și în cabinet, dacă ai observat, sunt oameni care spun, am obosit să mai sper. Da. Nu mai vreau să sper pentru că nu se întâmplă nimic bun. Și mi-e frică că dacă mă sper că o să fie bine, nu o să se întâmple și o să sufăr și o să fiu dezamăgit și mai bine nu mai sper. Acum e o mare greșeală, dar când omul e în depresie și când creierul e inundat total de noradrenalină, nu mai poți și mai și frica. Frica
Cred că e o mare inamică al Este o speranței. mare inamică al speranței, într-adevăr, și frica asta e de două feluri. E frica aia scurtă care te face să acționezi, care trece prin amigdală direct și tu te lupți, fugi sau paralizezi. Și este frica cealaltă cu traseu mai lung care trece prin hipocampus și o și memorezi. Și ți-e frică de câte ori se întâmplă ceva în jur, o circunstanță apropiată de frica aceea, hai să nu spun primordială, dar prima oară când ți s-a înregistrat frica în memorie. Și dacă tu ai... Că ajung să-mi fie frică... Că să nu cumva să-mi fie frică. Da. Sau ajung să-mi fie frică, o să se întâmple lucrul ăsta. Se pot întâmpla, da, prin asociere, se pot întâmpla o grămadă de lucruri pe care noi nu le putem controla. Sigur. Dar care nu neapărat sunt rele. Pentru că unele dintre ele, în procesul speranței, al strategiei către obiectiv, unele dintre lucruri care se întâmplă nu neapărat sunt obstacole, ci sunt ca să ne trezească un pic, să ne zguduie puțin, să ne pună pe drumul nostru mai motivați, mai determinați și mai clari în ceea ce ne dorim. În ceea ce ne dorim, că, așa cum ai spus la început, e posibil ca ceea ce ne-am propus noi să nu ne mai placă în procesul ăsta de a dobândi ceva anume. Și flexibilitatea asta, dar nu renunțarea. Adică chiar dacă înlocuiești scopul tot timpul și în parcursul vieții tale, trebuie să-ți dorești să faci ceva tot timpul. Chiar și atunci când ești la pensie, când nu-ți mai sună telefonul agitat cu probleme de muncă, chiar și atunci trebuie să-ți dorești ceva. Doar că va fi diferit. Va fi diferit, dar de asta și trăim așa puțin mai lung. Nu ca să ne adecvăm și să ne adaptăm pe parcurs. Deci cu nou sistem de pensie și cu vârsta de pensionare, nu știu ce să zic. Dar ne putem adapta chiar și la asta. La orice cu ne putem adapta. Cu speranță că o să fie mai bine. Dăm exemplu de niște speranțe. Ca să nu fim la modul general, că pot să sper că va fi pace în lume și că va dispărea încălzirea globală. Că nu, astea sunt, pot să sper că vor apărea, eu acum la exemplele tale o să încerc, pot să sper că vor apărea niște organizații de mediu care să tragă semnale de alarmă și vor mișca anumite guverne. Nu, doar asta putem spera și mai departe ele setează scopul și noi putem doar să susținem. Dar pot să sper că o să fiu sănătoasă la pensie, dar pentru asta și fac ceva. Exact, da. Pot să sper că voi termina facultatea cu bine și pentru asta fac ceva. Pot să sper că și că se va termina războiul din Ucraina, dar nu prea pot să... Dar nu pot să controlez lucrurile. Și speranța nu e așa în val. Ea are o formă de control, adică tu poți să-ți setezi cumva mecanismele succesului. Da, întotdeauna. Pentru că mă bucur foarte mult că ai precizat asta și vreau să o subliniez. Speranța înseamnă acțiune. Da, speranța, aceea e umbra speranței, când stau și sper să se întâmple ceva bine, să mă salveze Dumnezeu. Exact, aia nu este speranță, asta este iluzie. Nu spun că nu există Dumnezeu sau că nu se întâmplă lucruri sau că nu se întâmplă miracole, nu așa cum era pe vremuri, dar și în ziua de astăzi mai există miracole și se întâmplă lucruri exact la momentul oportun. Nu spun că lucrurile astea nu se întâmplă, însă doar să fiu pasiv și să aștept într-o dorință, mai mult sau mai puțin generală, nespecifică deloc, este sortită eșecului, pe când speranța exact asta înseamnă o dorință specifică, realizabilă, la care eu particip în mod activ și la care nu renunț. Am văzut oameni cu boli terminale plini de speranță. Ei nu speră să se vindece, că știu foarte bine. Ei speră să depășească cu bine perioada cât o mai au de trăit. Și unii speră că poate în timpul ăsta, prelungindu-și ziua, viața cu o zi, cu o lună, cu un an, se va descoperi, știu și eu, miraculosul medicament. Aia este o latură, dar niciodată în cabinet nu omori chestia asta, chiar dacă e legată un pic de superstiție, chiar dacă e legată de magie așa, cumva.
Dar nu e imposibil. Nu este imposibil. Da, dar nu este imposibil. Da, există foarte multe situații de boli terminale, că tot le-ai menționat, în care se intră brusc într-o remisie care rămâne prezentă pentru foarte mult timp. Ani. 10 ani, 12 ani. Și n-au găsit nicio explicație, pentru că practic tratamentul era la fel, boala era aceeași față de alți oameni la care nu a apăruse remisia. Singurul lucru care s-a diferențiat a fost această parte de pozitivism și de speranță, speranță sinceră, reală, autentică. Și dragoste de viață. Da, și dragoste de viață. E vorba de trăirea autentică, reală. Nu mă gândesc că îmi place viața, ci o simt realmente. Nu mă gândesc că sunt pozitiv, ci caut exact lucru care mă poate salva. Și speranța la fel, e înrădăcinată în mine, pleacă din mine, o simt cu toată ființa. Și atunci ea se concretizează într-un fel sau altul, pentru că chiar și fără să ne dăm seama, acționăm către ea și căutăm, vedem, ne punem un filtru așa și vedem căile care ne duc spre rezolvarea problemei. Chiar dacă, știi, mai auzi și sarcastic spunând, când tu setezi un scop și spui să sperăm. Mai auzi așa pe tonul ăsta. Da. Și asta mi se pare o exprimare așa cenușie a unui cuvânt așa frumos. Da, atât de puternic este cuvântul în sine și ceea ce înseamnă el și este luat în derizoriu. Da, este luat în derizoriu. Iar murdărit, aș putea spune. Studiile au arătat că oamenii cu inteligență mare, nu inteligență emoțională, chiar inteligență cognitivă, speră mai mult și realizează mai mult cu ajutorul speranței decât cei care nu au inteligență. Așa că focusarea asta pe pozitiv, nu în absurd, este un must-have pentru toți anii care vor urma după anul 2024, care sună așa frumos ca număr. Sună frumos ca număr și eu sper din tot sufletul că va fi un an mai bun decât ceilalți, bazându-mă pe faptul că deja încep să se așeze niște lucruri și conform la toate teoriile, indiferent din ce domeniu, la cât de rău a fost până acum trebuie să înceapă să meargă mai bine, nu? Exact. Și nu asta ne setăm la fiecare început de an? Absolut. Pe lângă rezoluții și... Pe lângă ce nu o să mai fac, da. Și ce o să fac. Și ce o să fac, da. Și inclusiv asta este o metodă foarte bună prin care să-mi și ating ce o să fac, ce-mi propun. Că ne setăm și un timp. Absolut. Trebuie să ne setăm și un timp. Cam în acest timp ajung acolo. Că dacă o să vină cândva și o să răsară soarele și pe strada mea, mai este o expresie plină de speranță. O să răsară soarele, că răsare pe toate străzile, că e mult prea departe de pământ ca să nu pătrundă măcar o rază mică și pe strada oricui. Dar poate că ar trebui să-ți muți casa pe strada care trebuie, dacă ani din șir soarele ți-a umbrit locul. Da, sau cel puțin să te duci să petreci mai mult timp pe strada de lângă, unde e soare. Sau gândește-te de ce nu se întâmplă cum se întâmplă altora. Ce face diferența? De alții au succes și eu n-am. Ce mi-ar trebui pentru asta? Da, și ce sunt dispus să fac pentru asta și în cât timp, cum ai subliniat foarte bine mai devreme, pentru că atunci când am un termen limită, mă motivez și încep și fac lucruri. Îmi planific acțiunile. Exact. Îmi dozez energia, îmi împart cumva timpul și mai e un lucru care trebuie făcut care nu trebuie făcut, depinde de cum privim, din unghiul care privim. Am de făcut ceva, dar viața mea se desfășoară și cu alte acțiuni în paralel acestui drum. Nu ne focusăm doar pe o chestie, mai și trăim între timp. Da, adică toate trebuie să aibă sens și să fie trebuie să aibă sens și speranța și realizarea unui scop nu trebuie încărcată de sacrificiu. Absolut.
Dar asta o să o discutăm într-o altă ediție, pentru că este extrem de importantă și aș vrea să o detaliem mai mult ca să aibă și înțelesul pe deplin. Până una alta, îți mulțumesc, Monica, pentru această intervenție și această disponibilitate a ta, mai ales acum, la început de an. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, avem un început de an plin de speranță și sunt convinsă că rezoluțiile de anul acesta vor fi mult mai bune, mai reale, mai adecvate și cu siguranță și aplicabile și rezolvabile, de atins, adică. Sunt gazda noastră, psiholog Elena Harpu, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.